Eu n-am făcut nicio alegere rațională în viața mea, să știți. Toate au fost făcute cu inima. O viață trăită doar la maxim și doar pentru tine nu e o viață împlinită 100%. Ăștia povestesc că au toți banii din lume, dar sunt nefericiți. Totodată doar un cuvânt schimbă viața unui om. Când iubești pe cineva, nu e de ajuns că tu îl iubești. Trebuie să fie și acceptarea faptului că el e altfel decât ai vrea tu să fie, sau ea e altfel decât ai vrea tu să fie și trebuie să accepti lucrul ăsta și să calci pe ce ai vrea tu, pentru că nu e despre tine. Adică nu poți să zici că iubești pe cineva dacă vrei să-l schimbi. Mai lăsați perfecțiunea, că nu există. Și nu interesează pe nimeni. Știi că e o vorbă de asta. Și ce a zis lumea până la urmă? Adică nu contează că n-ai Adidas și ea, că n-ai brandul nu știu care, că n-ai, nu contează astea. Până la urmă o să-ți aduci aminte distracțiile cu prietenii tăi în care nu mai știi, mama, aia avea geanta aia, dar aia n-avea. Momentul și nu ce aveai și știi? ce. Salutare, salutare! Invitata de astăzi este o femeie care pe mine mă inspiră. Este sensibilă, sare tot timpul în ajutor atunci când este nevoie și totodată este și o femeie de succes. Doamna Amalia! Bine ai venit! În splendoarea mea! Ce bine faci? te-am găsit. Cum ești? Bine fac foarte bine. Mai pot, mai am nervi și de anul ăsta. Dacă, am zis eu înainte să mă întrebi tu, dar am început anul bine. Am început cu o dietă. Am văzut. Da, deci ținem pumnii. Deci ești pusă pe simt pumnii, sunt 100% că vor fi rezultate dacă îți dorești treaba asta și... Îmi doresc că n-am încotro. Da. Aș fi vrut și un plan aici mai... Așa, dar nu s-a putut. Că atunci când arăți așa, inviți oamenii, știi, și pui în toată... Dar nu mă întreba ce am mâncat aseară, că nu dau un exemplu. Cred că brocoli, cred că ai mâncat aseară. Aș vrea, dar nu. Cred că ai băgat în tine un brocoli întreg. Am zile în care țin, nu vine, adică mănânc salată, fac sport, dar am și zile în care... Nu se văd. E bine atunci. Ești pregătită pentru întrebări? Nu. Dar tu zi. Zic prima rubrică care e adevărat sau fals, la care trebuie să răspunzi cu da sau nu. Ok. Prima întrebare. La asta răspunzi rapid, nu mănânci nimic, o să vezi că o să avem nevoie și de ardei. Am văzut. Ai accepta vreodată o aventură de noapte? La vârstele mele, nu. Ai putea să trăiești fără iubire, dar cu bani? Nu. Deci suntem pe aceeași, până acum e... Dacă simți nevoia să completezi, poți să... Ok, da, nu. La prima am completat, că la o anumită vârstă nu mai aventuri. Ce să mai faci aventuri? Strică operațiile estetice armonia corpului? Făcute bine, nu. Dimpotrivă. Te-ai bătut vreodată cu o femeie? Da, ce-ai? Când era cova, mă? Da? Și eu, dar în liceu, cred. Păi da, nu ieri. Da, zic, în liceu mi-aduc aminte că am făcut treaba asta cu normal. Picior, cu pantofi. Păi bineînțeles, cu păr, cu tot. Da? Dar acolo nu există în Facebook și astea am scăpat fără fără dosar penal niciuna dintre noi. Și ultima întrebare din rubrica asta, ai înșelat vreodată într-o relație? Da. Asumată, n-ai ce să faci. Următoarea întrebări fulger. Aici trebuie să răspunzi în 60 de secunde. Avem cronometrul ăsta, te întreb. Pornesc cronometrul. Dacă n-ai reușit să răspunzi în 60 de secunde, mănânci ardei. Păi da, eu cu mare drag, dar eu țin cură de slăbire și așa mănânc puțin pe zi. Dacă mă mai dai și de ăsta, deci eu răspund la tot ce vrei tu. Că nu mai pot să mai mănânc și de ăsta, să mor de foame mai rău decât mor. Deci înseamnă că o să răspunzi. Spune. În ce show TV nu ai participat niciodată? Am pornit cronometru. Survivor, astea toate, unde trebuie să stai... Ai timp. Să n-ai baia ta, să nu. Asta pe condiții, pe tot, deci toate, sport, nu. pe... Da, niciunul din asta. Mă așteptam să zici pe sport m-aș băga, dar nu să stau la un loc cu 1 milion de oameni, nu. I-aș omorâ pe toți din prima zi, s-ar termina show, deci nu. Cred că dacă nevăzut să te cheme ca să fie... Nu mă chemați, audiență să nu mă chemați, vă rog frumos că nu aveți cum să... Că n-are rost. Da, te obișnuiești, să știi. La Four Seasons, dacă aveți vreun ceva prin Thailanda, ceva Four Seasons, cu camera mea, mă bag frumos tot. Crezi că n-ai putea să te adaptezi sau... Nu, ce-i? Așa am zis să și eu. dorm cu cineva Așa am zis și eu, n-am avut periuță, n-am avut nimic și am improvizat, eram exact ca acasă. Orice putem să facem dacă ne punem în situația aia, dar eu nu vreau să mă pun în situația, dar cu 3 copii acasă, unde să mă duc eu în show, frate? Tu ești tânără, frumoasă, n-ai copii. Deci să nu te cheme. Fără telefon, fără nimic, cu o singură... La mine sună telefonul ca la spitalul de urgență, ce ai?
Nu să fac, el explodează fără mine. Nu. Cel mai penibil lucru făcut sau spus vreodată a fost, nu știu, o situație, ceva, omul. Eram în clasa 12-a la liceu și profesorul a intrat în clasă și a zis copii în legătură cu evenimentul care ne așteaptă în curând și am început să vorbesc. Sigur, eu m-am ocupat de organizarea banchetului, să vedeți, domn profesor, ceva. Nu, Teodosescu, e vorba despre teza de matematică. Vai, deci m-am simțit așa de penibil, nici acum nu am uitat. Te-a rămas da. Eu eram cu distracție, el cu matematică. Ce crezi că nu ar trebui să facă un bărbat? Să fie fătălău. N-ar trebui. Ar trebui să fie bărbat. Că dacă te uiți în ziua de astăzi, foarte mulți bărbați sunt foarte efeminați, nefiind de altă orientare sexuală. Deci ceilalți pot să fie feminini, că sunt de altă orientare sexuală, dar ăștia care au ales orientarea sexuală cu care s-au născut, ar trebui să nu se mai alinte, da, și să se ducă pentru fete, să nu mai fie egal cu femeile, că noi nu suntem egal cu bărbați. Să-și rupă spinarea pentru o femeie, și femeia are de făcut multe chestii pe care nu le face. Zonă. Dar bărbații ar trebui să nu se mai femineze așa și să nu se mai alinte și să nu mai sune pe mami și să fie bărbați. Următoarea întrebare, spune-mi un lucru fără de care nu ai putea să trăiești. Păi așa, iubirea. Dacă e lucru de ăsta tangibil... Asta aș fi răspuns și eu, mă crezi? Da, iubirea. Clar, iubirea față de copii, față de iubit. Lucru de ăsta tangibil, mașină, frate. Și unde să mă și gândeam astăzi. Adică mașina înaintea telefonului? Păi, da. Da, mă duc cu mașina și vorbesc cu tot București. Te duci direct la țintă, nu aștept să mai spune. Dar să am telefon, să la mașină, ce fac? Da. Care este primul gând care îți vine în minte atunci când te trezești? Mamă, trebuie să plătesc calea. Direct. Deci primul lucru trebuie să plătesc calea. Și după aia începe viața. Sarcine ce ai de... Da. Cum te-ai caracteriza într-un singur cuvânt? Haos. Așa, în mine. Da. În afară, când mă vede lumea, o femeie puternică, care... Asta vreau să zic că nu pari în afară haos. Nu pari foarte calculată, organizată, foarte așa pe știe ce are. Da, deci asta e, eu pe mine înăuntru mă caracterizez haos, pe mine în afară, după ce închid toată nebunia, un om puternic. Mai am o singură întrebare și cred că și n-am mâncat niciun ardei. Da, ia zi. Ce te atrage la un bărbat? Simțul umorului, masculinitatea și faptul că e bărbat cu tot. Nu ne schimbăm rolurile între noi. Ai răspuns și la întrebările Am răspuns, bă, nu mănânc nimic. Nu ai mâncat niciun ardei. Uite, beau niște apă. Lasă-mă să mă gândesc că aici nu ai ardei. Tot sunt niște întrebări la care poți să răspunzi cât vrei, n-ai timp, n-ai nimic. Ce alegi între, nu știu, cum vrei să decizi ceva, cu inima alegi sau cu mintea? 103% cu inima. Și nu vreau tot timpul, adică vreau să aleg rațional, dar nu mi este niciodată. Deci toate alegerile mele au fost făcute cu inima. Ți se par mai bune alegerile astea făcute cu inima sau... Păi sunt singurele pe care le pot lua. Nu știu cum sunt alelalte, că aș vrea, adică am prieteni pe care îi văd că aleg numai alegeri raționale. Eu n-am făcut nicio alegere rațională în viața mea, să știți. Toate au fost făcute cu inima. Așa le fac și eu și mi se spune că trebuie să faci un echilibru, dar nu pot dacă nu simt, adică poate să fie ceva. Dar eu văd la alții cum se face. Da, și eu văd, dar nu, dacă eu simt ceva, nu face nimic să simt. Care este cea mai grea decizie pe care ai luat-o până acum? Cea mai grea decizie? Păi probabil când m-am divorțat. A fost la vremea respectivă a fost o decizie foarte grea. Având copii și nu e vorba numai despre mine. Da. Spune-mi două lucruri care îți creează dependență. Pâinea și zahărul. Da. Pâinea și zahărul. În rest, n-am. Deci dacă aș putea să renunț în viața mea la pâine și la zahăr, aș fi model. În rest n-am, frici n-am. Dar, da, adică dependența de... Ești pofticioasă?
Păi, nici nu mai e vorba de poftă, e vorba de, cum să spun, știi, cei care sunt addicted to drugs, știi, că nu mai știu. Da, da, da. Așa, ăia au o parte în creier Cum sunt eu care îi cu cafeaua. controlează, știi? Adică nu mai e vorba de poftă sau de Că simți nevoia, partea aia nu? din creier care spunea că nu mănânci acum croissantul ăla, ești ultima proastă. Știi? Deci de aia trebuie să, cineva trebuie să facă, știi, să-ți facă așa o incizie, pac, partea aia cu umami să o scoată afară, știi? Și să rămână aia cu brocoli, salată. Deci de asta sunt Ce îți aduce fericire? copii și iubire. Răzvan, copiii, familia. Ce înseamnă pentru tine o viață trăită cu sens? O viață trăită cu sens înseamnă, pe lângă, eu consider o crimă să nu trăiești viața distrându-te și având experiențe. Deci mie mi se pare o crimă să, nu știu, să economisești pentru bătrânețe, să nu faci chestii de frică. Deci mi se pare cea mai mare crimă. Trăim o singură dată și trebuie să trăiești la maxim. Indiferent dacă ai copii, n-ai copii, trebuie să trăiești la maxim. Și în al doilea rând, o viață împlinită este atunci când, pe lângă faptul că ai trăit la maxim, că sunt foarte mulți oameni care trăiesc extraordinar, ai mai făcut bine și altor oameni în jurul tău. Adică o viață trăită doar la maxim și doar pentru tine nu e o viață împlinită 100%. Trebuie să fie în jurul tău oameni pe care i-ai ajutat când nu sperau, când... Să aduci bucurie și în altor. Da. Pentru că fiecare dintre noi putem să facem asta și foarte multă lume o face, dar și la fel de multă lume alege să nu o facă. Și câteodată doar un cuvânt schimbă viața unui om, știi? Știu. Na. Ce proiect în zona asta, nu știu, ți-e cel mai drag sau ceva în care te-ai implicat Păi... și ai simțit că ai făcut așa ceva și ai schimbat viața cuiva sau viețile unor oameni? Uite, sunt ambasador al campaniei de scădere a mortalității infantile pentru Salvați Copiii și de 11 ani de zile am dotat până acum vreo 106 maternități din țară cu echipamente în valoare de vreo 7 milioane de euro și acele echipamente au salvat viețile unor copii care altfel nu ar fi avut echipamentele necesare pentru a supraviețui. Și toți copiii aceia, cumva, o părticică mică și datorită mie sunt copii mari și sănătoși astăzi. Și al doilea proiect de suflet, sunt președintele Fundației pentru Copii Ronald McDonald și construim case pentru părinții copiilor internați în spitale. Și construim a treia casă acum la Iași și toți părinții care au trecut prin casă au o poveste care cumva a fost mai fericită pentru că au avut unde să stea, unii dintre ei dormeau în mașină, unii pe bancă, pentru că trebuiau să stea lângă copilul lor, știi, și n-aveau unde, n-aveau bani să-și plătească chirie în alt oraș. Și casele astea pentru mine sunt o a doua familie, știi? Pentru că știu că te și implici în povești, știu foarte multe cazuri, da, din ele și faptul că strângem bani să construim, să mai facem o casă, să mai adăugăm lucruri care le fac bine părinților, mă încarcă foarte mult și e un proiect de suflet care va continua mult timp de acum încolo, că e loc, adică necesitate. Cum crezi că ar putea să ajute oamenii? Adică ce ar putea să facă oamenii ca să se implice mai mult în zona asta? Că mulți zic că eu n-am bani și nu cred că e vorba doar despre a avea nu e vorba doar mulți de a avea bani, e vorba și, de exemplu, uite, noi din când în când gătim pentru părinții din casă, adică poți să faci dacă te interesează, ne scrii și faci niște gogoși odată și le trimiți părinților ăla care gândește-te că ei fiind Paște, Crăciun, ei nu au aceste sărbători fiind copilul bolnav. Și gândește-te de Paște că le trimiți un cozonac sau le trimiți, știi? Sau un cadou. O carte pentru copii. Adică câți bani trebuie să ai să faci niște gogoși odată pentru niște oameni care au nevoie sau dacă ești psiholog, să oferi o oră, două pentru părinții respectivi săptămânal, pentru că e mare lucru Toată treaba asta crezi că ține de cum am fost învățați sau trebuie să ai ceva, nu știu, să empatizezi sau să vezi anumite cazuri ca să poți să te gândești în direcția aia să ajuți? Păi nu știu, eu am fost de mică, eram foarte empatică, adică nu prea pot să bagi empatie cu seringa în oameni, dar pe de altă parte celelalte sisteme de învățământ din alte țări au educat copiii să facă chestia asta și pe la noi, mai ales școlile private, educă și companiile, educă să ai și partea asta de CSR, știi, și de... Da, că la asta mă gândesc că și eu în copilărie am stat cu
copii care nu aveau părinți și m-au dus, nu știu, în tabere cu ei. Mi s-a dezvoltat partea asta și da, apoi am făcut voluntariat, dar a fost o chestie... Da, dar tu ești tânără. Eu, de exemplu, pe vremea mea exista voluntariatul ăla făcut cu forța pentru Ceaușescu, pe care îl uram toți. Ne duceau la cartofi, la... Da, la mine a fost foarte ușor, a intrat în viața mea. Asta a fost un stil de viață, adică am ajutat fără să vreau cumva la început. Noi uram orice, cum auzeam de voluntariat, era de-aia și generația mea a fost mai greu de mișcat, știi? Da. Pentru că noi veneam dintr-un sistem în care era obligatoriu să ducem. Deci noi nu știu dacă voi ați auzit vreodată, dar noi trebuia să ducem lunar la școală dopuri de plută. Într-o anumită cantitate. Nu știu, frate, ce făcea Ceaușescu cu ele. Deci era moartea, îți dai seama. N-am auzit, deci chiar nu Băi, dopuri de plută nici nu găseai foarte des. Câtă șampanie beai? De unde zarea? De unde să bei ca să ai dopuri de plută? Că nu toate aveau dopuri de plută. Trebuia să le strângeați. Băi, și făceam un rodaj de ăsta între noi. Dăm și mie alea, mai luam de la profesor. Aia vinde... De la nebuni, îți dai seama câte chestii inutile făceam. După aia duceam maculatură, sticle. Într-un fel, dacă te uiți în ziua de astăzi, am ajuns cumva tot acolo, că o facem de bunăvoie să reciclăm. Dar atunci era cu pistolul la cap cumva și strângeam dopurile alea de plută, erau crimă și pedeapsă. De unde să strângi dopuri de plută? Adică n-aveam moet pe acolo, știi, să ducem dopurile. Era... Bine că nu mai avem parte de evenimente de genul ăsta. Da, și sper să nu mai avem parte de evenimente de astea niciodată. Nici copiii noștri, nici noi. Da. Ce te face să plângi? Poveștile copiilor triști, bolnavi și ale bătrânilor. Cel mai mult mă impresionează bătrânii care n-au ajutor. Pentru că cumva la copii, știi, te gândești că băi, poate trece peste asta, poate se face bine, se face mare și va fi bine. Dar la bătrâni știi că e o chestie care mă sensibilizează de fix asta, simt. Și eu, copiii, cumva spun tineri, și mai ușor, dar la un bătrân care n-are nici putere, n-are nici bolnavi. Mi se pare de nedrept și eu când văd bătrâni care, nu știu, au muncit poate o viață și au ajuns să... Aia, pentru că acolo nu mai e speranță, cumva, știi? Adică ce să sper că ce? Și, adică pe mine mă sensibilizează cazurile astea fără speranță, știi? Când nu mai ai la ce să-ți speri. Da. Știi? Ce titlu scris despre tine prin presă te-a rănit cel mai tare, nu știu, de-a lungul timpului? Băi, nu știu, eu am multe anxietăți de-astea și mă gândeam mult la ce zice lumea, dar asta cu presa, nu știu cum am asimilat-o cumva, că nu mă interesează niciodată ce a scris de mine în presă. Adică nu te-a rănit niciodată că a mințit cineva sau că a scris în ceva neadevărat? Sau că... Nu, eu chiar mă amuz și pentru că eu mă pun în mintea ăluia care a scris acolo și îmi dau seama cât de paralel e cu realitatea și mi-e milă de el că poate să scrie tâmpenii de alea, știi? Dar chiar n-am avut-o pe asta cu presa și de-aia nici nu m-am certat niciodată cu ei. Nu te-ai gândit niciodată că dacă o să creadă nu știu cine despre mine sau dacă văd oamenii apropiați sau dacă că știi cine ești, ce faci, Nu, chiar nu, și când eram mai puștoică, așa, mă durea ce vedeam de alții scriși, știi? Când vedeam urât de alții și știam că nu e adevărat, mă gândeam că poate pe ei îi doare, știi? Și chiar vedeam lume în jurul meu care chiar se consuma cu asta și făceau tot felul de, tot felul de încercări ca să nu ia... Și îmi părea rău pentru oamenii respectivi, dar pentru mine nu. Doamne, dar dacă n-au scris, eu m-am și la comentarii, mai scriu ăștia, în toate felurile, că nu eram nimeni, că n-aș fi fost cine sunt, Și le zic la toți, da, ești o nenorocit, da, toate alea și le zic, da, așa e, cum zici tu? Și după aia dacă le zici, da, nu mai au ce să mai zic. Da. Dacă ai zis ca el... Cu cât le răspunzi și cu cât te ataci și tu, cu atât... Păi cum ar fi să explic eu unui om, să mă apuc eu unui om pe care de obicei nici n-au nume, adică îi cheamă vrăbiuța X, să explic, stai mă puțin că nu e, stai să vezi că eu nu sunt nenorocită, mă, că uite, știi, eu fac asta și asta. Adică aș fi eu proastă, știi? Da, și nu, deci asta cu presa nu m-a... Evident că nu sunt vreo prințesa Diana ca să am hate-ul ăla pe care l-avea, nici n-am avut hate au fost mult. probabil că lucruri care am fost și în toate felurile făcute, dar nu. Chiar m-a amenințat cineva odată că dacă nu știu ce interviu nu dau, o să scrie despre mine și o să trimită paparații după mine și am zis așa și... Să vină mă să mă ajute la piață, să care alea, pepene alea. Unde stă? Să vină mă și îmi prietenesc cu ei. Ce ai? Chiar am nevoie de ajutor, adică... Nu, că de câte ori o să te scobești în nas, o să fie acolo. Că bine că nu există, nu mă mai scopesc în nas. Mersi mult.
Da, n-am avut-o pe asta cu presa și am multe anxietăți, adică mi-e frică tot timpul că nu sunt destul de bună pentru copii, că nu o să am destul de mulți bani să le plătesc cele mai bune școli. Adică astea le am din plin. Da. Dar cu presa și cu cine? Că îi știu pe toți ca pe frații mei. De cine să-ți fie? Ce să-ți fie? Adică știi că oamenii, mai ales la noi în presă, sunt niște oameni care au făcut atât de multe compromisuri și atât de multe... încât cum să te supere opinia uneia? Plus că fac de multe ori niște lucruri pentru că se vând lucrurile respective sau și trăiesc din asta. Bine, nu e o scuză, dar... Nu, mă mai suna mama să-mi spună că nu știu ce am mai făcut. Hai mă, hai să ți mă subiectul. Neadevărat, zic, hai că te sun eu când o fi adevărat, da. Dar nu m-au rănit niciodată, adică... Ce sfat de viață i-ai da unui adolescent? Așa, care pornește la drum, ce? Mai să-și trăiască viața din plin, pentru că ce văd eu în ultimul timp, știe, o frică de asta de a nu trăi, de a nu te expune, de a nu te distra, de a nu face chestii pentru că nu ai ce vezi tu pe Instagram ca au alții. Talia, banii, Adidas și... Nu contează astea. Eu când eram mică, aș fi dat orice să am niște haine pe care nu le avea nimeni. Acum toată lumea dă orice să aibă niște haine pe care le are toată lumea. Da. Deci nu contează hainele, nu contează banii, nu contează... Sincer, eu mă simt extrem de bine când sunt slabă. Nu-mi place de mine când sunt grasă. Deci contează chestiile astea, înțeleg, și mai ales pentru adolescenți, dar a face din lucrul ăsta o preliște în a trăi, se duc ca niște ai tinereții extrem de repede și îți pare foarte rău când n-ai în spatele tău niște ani care spui, frate, din 5 zile pe săptămână, luni până vineri, eu dormeam acasă 2 și restul eram prin cluburi. Știu că e pandemie, o să treacă și pandemia, distrați-vă, că rămâneți cu această distracție și când o să fiți mai în vârstă, o să vă pară rău că n-ați făcut-o. Distrați-vă și faceți tot ce puteți să faceți când sunteți tineri, pentru că după aia apar copii și mai poți să pleci de acasă, ai copii și să pleci de acasă să te distrezi, știi? Adică pe tine te-am perceput tot timpul ca pe o femeie care și-a găsit eu n-am terminat cu distracția. Păi asta zic, și asta mi se pare foarte, foarte fain. Păi da, eu am bună. Da, ai putea și tu să stai să zici că nu vrei să faci nimic sau să stai acasă, să nu te duci cu, nu știu, să schiezi, să faci. Știu că vorbeam în pandemie la un moment dat și cu schiatul, cu concertele, cu festivalul. Nu m-am mai ținut ăștia acasă, dar tot n-am stat acasă, adică nu pot. Da. Pentru că noi, închipuiți, eu sunt afară cu fața blocului de 3 ani și ne-am învățat să fim liberi, să sărim pe garduri, să nu știe nimeni de noi. Și dacă crești așa în copilărie, să nu dai socoteală nimănui, părinții veneau de la serviciu la cât veneau și ne băgau și ei în casă dacă ne găseau pe afară, nu ne mai așteptau. Pe când acum copiii mei, de exemplu, sunt duși cu mașina de colo-colo când se nasc. Păi ei nu știu ce să facă în libertate. Eu stăteam toată ziua pe la Cluj, toată vara, dimineața până seara, acum nu mai văd așa, nu știu, copii care să stea. Un copil pe care îl duci cu mașina de când se naște de colo-colo, bă, la ce libertate să nu știe ce, și eu îi mai împing, s-au făcut mai mari fetele, le-am zis, hai, duceți-vă și distrați-vă, eu sunt invers. Și pentru că știu cât de important e să te distrezi când ești tânăr, pentru că după aia te apucă târziu și ești penibil să te apuce distracția la 50 de ani, nu mai e același lucru, că nici nu mai simți tu același lucru, nu mai ai, știi, nu, deci trebuie să... Asta vreau să vă spun, să vă distrați. Cu orice, nu cu orice preț, dar mai lăsați, de lipsuri, mai lăsați perfecțiunea, că nu există. Și nu interesează pe nimeni, știi că e o vorbă de asta și ce a zis lumea până la urmă? Adică nu contează că n-ai Adidas și ea, că n-ai brandul nu știu care, că n-ai, nu contează astea. Până la urmă o să-ți aduci aminte distracțiile cu prietenii tăi în care nu mai știi, mama, aia avea geanta aia, dar aia n-avea. Momentul și nu ce aveai și ce nu aveai. Și din păcate și e ok ca copiii să simtă așa, că n-ai cum altfel. Se compară foarte mult, știi, cu ce văd, dar pe Instagram să nu mai filtre. Adică nu toată lumea arată ca tine și în Instagram și pe realitate. Adică dacă vezi unele fete în realitate, zici, da, e altfel. Știi că sunt multe care schimbă înfățișarea. Instagram oricum te duce așa într-o zonă de aia în care simți nevoia să mai pui o culoare, să mai pui, să mai tragi de ceva, să mai ei cumva un trend. Copiii cred că așa e realitatea, știi?
Și nu e asta realitatea, adică ieșiți din casă, nu sunteți de rahat, nu sunteți nici prea săraci, nici prea grași, nici prea... Sunteți copii și puteți să vă distrați. Că după aia ajungi te trezești pe la 35-40 de ani și spui ce am făcut? Am făcut cu viața. Da, deci distracția e importantă, dragi copii. Ce te motivează atunci când simți că nu mai poți? Copiii și Răzvan. Pentru ei aș face orice, aș trece orice munte. Și de obicei mame și tații, părinții, au o putere de asta supraomenească, nu mai a lor. Pentru copiii lor, să te motiveze? Da. Adică nu există ceva pe lumea asta pe care eu să nu pot face pentru copiii mei. Am simțit și o treabă asta, dar mi se pare că cred că e legătura, e așa o dragoste, o chestie, și că nu mai poți, parcă te... Tot mai poți. Da, că te uiți în ochii lor și vezi dorința aia așa arzătoare. Da. Și poți orice, pentru copiii tăi poți orice. Adică trebuie să poți orice. Da. Bine, mă refer la legătura între părinți, copii n-am încă, iubesc copiii, dar... Da, o să ai și tu și o să vezi. Și mă uit la sora mea tot așa, iar muta munții, efectiv, adică nu... Da, e un... Știi, până să nu am copii, tu mi-ai explicat toată lumea cum e, cum o să am stat și foarte mult și eu înțelegeam așa că e altfel sentimentul, nu când e al tău. Când e al tău e cu totul altceva, pentru că e legătura aia pe care nu mai rupe nimic toată viața. Poți să stai unul în America, unul în România, este exact aceeași, adică eu simt cum e Alesia mea la Paris. Dacă e tristă, eu simt că e tristă, știi, și o sun și ce faci? Dacă e fericită, simt că e fericită, adică e o legătură pe care nu mai poate desface. Crezi că se poate simți conexiunea asta și între un bărbat și o femeie sau crezi că nu există? Da, bineînțeles. Da? Când te iubești cu cineva e o legătură foarte asemănătoare și îl simți pe ăla de la depărtare, ce are. Adică eu cu Răzvan mă înțeleg dintr-o jumătate de privire. Putem să nu fi vorbit de 3 zile și să nu ne fi văzut de 3 zile și ne vedem într-o secundă, am înțeles prin ce a trecut fiecare, pentru că e conexiunea asta. Cum crezi că ajungi să existe conexiunea asta? Se construiește sau... nu știu, potrivirea aia dintre două persoane. E și potrivirea dintre două persoane, dar e și... Eu cred că se construiește când iubești pe cineva, nu e de ajuns că tu îl iubești. Trebuie să fie și acceptarea faptului că el e altfel decât ai vrea tu să fie, sau ea e altfel decât ai vrea tu să fie și trebuie să accepti lucrul ăsta și să calci pe ce ai vrea tu, pentru că nu e despre tine, adică nu poți să zici că iubești pe cineva dacă vrei să-l schimbi, știi? Și dacă poți să zici că iubești pe cineva dacă vezi doar interesele tale și... Pe aia nu iubire, aia e o dependență. Spun că tu trebuie să te iubești pe tine, tu trebuie să faci pentru tine. Asta e o tâmpenie. Asta zic și eu. Da, asta e o mare tâmpenie. Da, trebuia să-ți inventezi și niște cuvinte în ultimul timp. Asta zic și eu, că iubirea practic e despre a dărui. Da, să te iubești pe fiecare se iubește pe el, despre ce e vorba. Eu când mănânc gogoșele cel mai mult mă iubesc pe mine. Adică mă iubesc extrem de mult. N-ai cum să iubești, n-ai cum să dăruiești, n-am cum să dacă eu cu mine nu sunt bine, dacă eu nu mi ofer mie, toate sunt cumva despre... Păi nu mai ți oferă toată viața. Aia și zic că tu dintr-o relație de iubire, tu ți oferi ție de fapt că îi spui lui ăla, n-ai voie să spui cu băieți, mă supăr. Păi ce iubire mai e asta? Da. Adică dacă ăla își dorește poate nu te face pe tine fericită, dar dacă ăla își dorește mai mult decât să stea cu tine, să ducă cu prieteni, lasă-l să se ducă, poate nu se mai întoarce, dar lasă-l. Nu merge să ții pe cineva cu cătușe doar de dragul unui, că eu te iubesc pe tine. Da, nu e liber. Adică într-o relație să poți să ai tot timpul și libertate, e mare lucru. Și fiecare om le are pe ale lui, fiecare om la un moment dat mai are nervi, mai vrea să fie singur, nu poți să-l toși la cap. Păi nu înseamnă că nu mă mai iubești. Păi dacă nu stai cu mine acum, păi dar nu poți să o ții așa, aia nu iubire. Da, cred că trebuie să fie și un echilibru, nu între momentele în care ieși și momentele în care stai cu omul iubit. Bineînțeles. Nu, asta o simți, adică nu? Dacă tu vrei dacă tu știi că ești acolo toată viața, dacă tu știi, uite și asta cu căutatul în telefon, ce e asta? Deci în secunda în care, eu nici nu câteodată îmi dă Răzvan să citesc în telefonul lui, nu știu, un mesaj, eu nu sunt în stare să citesc literele din telefonul lui. Pe cuvânt, deci mi se pare atât de greșit să vrei să citești pe ascuns mesajele prietenilor. Oricum nu e ca și cum dacă Doamne, nu citești, deci cred că mi-ar cădea mâna. Fără să... Deci cred că mi-ar cădea mâna să iau telefonul lui, să mă uit în telefonul lui, să văd. Adică deja dacă ai problema asta, aia nu e relație de iubire.
că aveam noi 14 ani și ne spionam unul pe altul, e altceva, dar la o anumită vârstă, când ai o relație în care îți spionezi iubita sau iubitul, nu, pleacă de acolo, că nu e bine. Chiar dacă ți se pare că e bărbatul vieții tale, nu e. Că nu trebuie să simți așa ceva. Nu ai cum să vrei să controlezi. Nu mai e iubirea, e un animal pe care îl controlezi. Nu. Și fiecare om trebuie să-și găsească exact sufletul la pereche cu care se simte în... Acum că sunt și bărbați care sunt ei obișnuiți să aibă 500 de amante și așa, iarăși. Dar cum vezi asta cu sufletul pereche? Cum îl găsești? Adică, nu știu, frate, cum l-am găsit eu, știu eu. Om, adică să fie ambii bine ca să poată să existe compatibilitatea Păi, suflete pereche asta? erau și Bonnie and Clyde, care erau doi criminali. Adică nu trebuie să fii un om de gazetă ca să-ți găsești sufletul pereche, adică îți găsești exact pe calapodul tău. Dar trebuie să-l cauți pe ăla și să nu abandonezi, să zici, da, mă, asta e, rămân cu ăsta, că asta e, ce-ți mai fac, vârsta asta. Nu merge, pentru că această renunțare își pune amprenta atât de mult asupra sufletului tău, încât știi, un suflet băgat în pușcărie. Și nu poți să rămâi așa, pentru că poate mulți trec cu ușurință, poate multe femei zic că nu, mă, că rămân că ăsta are și bani și... Confortul... Nu. Pentru că atunci intervin, știi, poveștile alea în care ăștia povestesc că au toți banii din lume, dar sunt nefericiți sau... Și eu aș vrea să am toți banii din lume, dar n-am avut toți banii din lume și n-am avut bani așa să nu mai știu de mine. Dar îmi dau seama ce înseamnă să ai tot ce-ți poți dori pe lume, dar să nu poți să fii liber. Știi? Da. Adică și pentru copii, când își găsesc un prieten și la fete le-am spus tot ce e important este să vă iubiți. Dacă tu îl iubești pe prietenul tău, e superb. Dacă ești cu prietenul tău pentru că e cool, că are o mașină cool, că nu. Deci nu merge. Le-ai dat vreodată vreun sfat despre, nu știu, cum de despărțire, ce ar trebui să simtă, să facă, eu în 2 secunde le zic că dacă nu... Stai puțin, că acum începe și cu de asta. Un bărbat care te iubește, un bărbat care e tot timpul lângă tine și știe când ai nevoie de orice, îți deschide ușa la mașină, îți cară bagaje. Dacă n-a făcut așa, eu le zic, nu. Serios? Nu e bun ăsta. Nu e bun. Adică eu zic, da, fiecare face alegerile lui. Eu vreau să știu că fetele mele au un bărbat care le iubește cum iubește și pe mine Răzvan. Crezi că asta ține doar de iubire sau de cei 7 ani de acasă pe care ar trebui să-i aibă un băiat? Păi, poate sunt niște detalii. Și te poți schimba, adică gândește-te, ești adult, am înțeles că te-a crescut maică ta, că femeile sunt niște nenorocite și tu nu știi altceva, dar te poți schimba. Tu te poți schimba, te-ai îndrăgostit, ai găsit sufletul pereche și aia spune, măta e nebună. Și tu dacă vezi că așa e, îi spui, mama, ai și tu dreptate, uite, eu am o soție pe care o iubesc și aș avea voie să fiu cum vreau eu. Adică te duci. Nu poți să mai ajungi la o anumită vârstă să zici, păi pe mine așa m-a crescut mama. Păi înseamnă că ai rămas un copil de 8 ani. Știi? Adică toate lucrurile astea se pot schimba și toate lucrurile se pot discuta. Nu trebuie să-ți dai cu toporul în cap, un alt, dar poți să ai, odată ce ești adult, ai voie să fii cum vrei tu. Nu trebuie să mai fii cum te-a educat cineva. Ai voie să schimbi în viață și de dragul unei femei sau de dragul unui bărbat, că la fel și pentru femei e valabil, poți schimba chestiile astea. Nu poți să rămâi toată viața, pe mine așa m-am crescut mama. Ai trecut de 7 ani, nu? Și ultima întrebare din rubrica asta, crezi că un bărbat poate să mute munții sau să schimbe lucruri în viața lui dacă iubește o femeie? Păi dacă nu faci asta, a trăit degeaba. Nu. Adică am mai zis odată, trăim o singură dată so far, nu știu dacă ne întoarcem, reîncarnarea, am auzit mai povești, nu știm. Deci până una alta, ce știm este că trăim odată. Dacă și în timpul ăsta e prea greu să o cucerești pe una, e prea greu să te luți pentru nu știu ce, nu mă, că e prea nouă să o cuceresc eu pe asta niciodată, că mai bine mi-au una mai urățică, dar nu, go for the best. Adică eu toată viața am vrut să am cel mai bun lucru. Cum adică eu nu sunt bună? Piciari? Păi da, mă, dar știi că noi suntem români și nu ne bagă în seamă americani, m-au băgat toți în seamă, absolut cine am vrut să mă bage în seamă m-a băgat în seamă. E de mentalitate? Da, este numai de mentalitate și mentalitatea care pornește din a fi liber. Adică trebuie să-ți dorești, să fii liber e un lucru foarte scary, cum ar zice american.
Adică nu e așa, sună frumos, vreau să fiu liber, toată lumea vrea să fie liberă. Dar dacă le oferi libertate, oamenilor se sperie de ea. Că nu știu ce să facă cu Pentru ea. că nu știu ce să facă ea. Când ești liber, ești on your own. Când ești liber, nu mai ai plase de siguranță. Adică poți să cazi și în prăpastie liber, poți să ajungi și bine. Și pe mulți îi sperie posibilitatea de a cădea în prăpastie și atunci mai bine nu sunt liber. Atunci mai bine stau mai constrânși puțin, lasă că e safe, că e cald, că e... Deci libertatea este un lucru foarte care te sperie, pe mulți îi sperie și de-aia nu sunt mulți oameni foarte liberi. Dar eu cred că de-aia ne naștem pe pământul ăsta să învățăm să fim liberi până la urmă. Și să învățăm să nu ne pese de ce zice lumea, să învățăm să nu ne pese de judecățile. Dar cum crezi că ajungi să nu-ți pese de ce zice lumea, nu știu? Dacă ești un om care ține cont și e afectat și așa, cum? Păi nu trebuie să fie afectat de asta, pentru că pur și simplu ce cred eu despre tine trebuie să fie la fel de important ca ardeiul ăsta pentru tine. You don't care. Dacă cred frumos, bă, drăguț, e mișto. Dar dacă eu cred urât și așa, ce treabă ai tu cu ce cred eu? Adică oamenii care au actorii sau, știi, că povestesc ei, că au încercat și au fost la audiții și le-au spus că sunt proști, că nu o să facă nimic. Cântăreții, că ești ultimul prost, că nu o să faci nimic. Păi ăla, dacă îi credeau pe aia, ce făceau? Nu mai există astăzi niciun Justin Bieber, niciun... Pentru că s-ar fi încrezut în primul om care era adult și care ar fi avut... Adică eu nu cred în nicio autoritate care îmi spune mie că eu nu fac ceva bine. Eu nu cred. Eu cred că dacă tu vrei să muți munții, poți să muți munții. Da. Și așa și e. Așa și e. Am terminat cu întrebările, urmează provocarea picantă. N-ai mâncat niciun ardei. Păi, niciun ardei n-am mâncat ardei, așa am zis că vrei tot să... palmam unul, că doar... Ia să vedem. Aici am două provocări. Așa. Va trebui să desfaci, să alegi una. Da. Și să răspunzi provocării. Dacă nu, mănânci un ardei întreg. Atât îți spun că eu nu sar cu parașuta. Dură. Aia mi-a lipsit. Și cum se desface această sticlă? Acolo, pe jos. Asta o învârși? Nu. Nu. O desfac, dar... Da. De ce e sticlă? Doar ca să ai înțelepține? Da. Bine. Nu, uite, o iau pe asta la altă, ia. Ia. Kinder cu surpriză. Ia să vedem. Mamă, e multă. Hai să facem echipă. Tu citești și eu ghicesc. Alege 8 cartonașe din teanc și citești cu voce tare. Până atunci să facem un mic exercițiu de dicție. Sisoie, se suie seara sus, să sară scara singur. Ce șmecher Sisoie ăsta? Ăsta e exercițiul de încălzire. Păi la cât vorbesc eu, asta ar fi culmea. Da, văd că faci exerciții de dicție, nu? Nu fac, dar vorbesc foarte mult. Și când vorbești foarte mult, că a fost așa, din prima l-ai... Da. Că eu asociere acolo cu S. Da. Dar, da. Deci, cartonașele, hai. Da, cartonașele și astea sunt. Să vedem. Deci, va trebui să alegi 8 cartonașe așa. De aici. Pe care, nu știu, au fețele, sunt citești ce vrei, tu le alegi. Și va trebui să-ți iei de aici, astea sunt sigilate, să-ți iei, este o gutieră. O gutieră pe care o pui pe așa. Și cu știam asta, că e așa kinky la tine. Și sunt de fiecare dată provocările diferite. Așa. Și cu asta și-am nimerit eu pe asta. Da. Și cu asta va trebui să... mereu. Mai am acolo o provocare, dar... Yes. Trebuie să le desfac în două? Pe aia nu, doar una. Și cu asta va trebui să pronunți, evident, că o să fie mai greu să citești și scrii acolo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gata, că sunt singur. Dacă vrei să-ți aduc un șervețel sau ceva, sau... Nu mai mi-aduce, ce să mai mi-aduc șervețel? Sunt două mai, nu știu, pentru asta, pentru copii, da. Jesus! Dacă știam... Eu... Nu se bagă asta? Așa. Aha. Cumva trebuie să vină așa. Așa le duc. Asta cred că e mare. Da? Vrei mai mic așa? Aha. Da, așa trebuie să stea. Jesus! Ce drăguțe la tine în emisiune, ai hin. Cred că trebuie să încerci să fac chestia asta. asta. Ai hin la tine în emisiune. Așa. Să ghicesc. Să încerci să ghicești ce zici. Muștar de tecâci în o adă de hăr. Ai. E Jesus. Muștar de tecâci. Muștar de tecuci. În. Nu. Horadă. În doradă. Na. În horadă. Nu o să... N. R. Ai zis înainte. N. Nu. L. H. Nu. S. Da, rost. P. Așa. P. O. P. O. P.
P-A, O. P-O, M de la A. P-O-M. Așa. A. Pom-A, Așa. D. pomad, A. pomadă. Da. În ștar de tecâci, în adă, Dar de cuci în pomadă, de, măr, păr, a, ai, mami. Tare! Doamne, deci nu cred! Deci le zici foarte bine. O să încurcă toată saliva din gură. Da, dacă aveam carii, îți dai seama? Să hătură, nu te hătrin de monștri. Sub pătură nu te pot prinde monștri. Mamă, le zici. Ce ai făcut? Plantezi ciuperci și hortobelă în Patagonia. Plantezi cireși, Ciuperci, hortobelă. Tot așa ăla dinainte de mult am să-l zic. în Portobello. Hortobelă. În Portobello. Nu. Plantezi ciuperci și hortobelă. Plantezi cireși, plantezi ciuperci. Hortobelă. Hortobelă. Cu litera aia. Aha. Hortobelă. Sunt niște ciuperci care se numesc hortobelă. Nu le știu. Portobello. În Patagonia. În Patagonia. Da. Dar nu știe cuvântul, n-am ce să fac. Nu știu ciupercile. Uite, hortobelă, na. Portobello. Așa. Manevrez o mașină de cusut la Formula 1. Manevrez o mașină de cusut la Formula 1? Da. Dacă n-am litera aia, o să le zic toate. Lup cohingi din piele de horch în paradox. Stai, eu ai zis o dată. Lup cohingi din piele. Cu opinci din piele. Da. De horch. De porc. E un paradox. E un paradox. Da. Ia-l dracu să fii de lup. Delfinii marini purtau pantaloni de lugi. Delfinul marin purta pantaloni de luci. De lugi. De blugi. Da. În Panama, plaja e plină de omot bizar. Ăștia știi că în Panama, plaja e plină de omot ăla care ninge. Omăt. Da. Bizar. Bizar. Marinarul făcea mărturii pe Messenger. Asta e grav. Marinarul făcea mărturii perverse. Pe Messenger. Pe Messenger. Da. Doamne. La revedere! Doamne, dacă vrei, ai venit. Jesus! Nu mai vin la tine emisiunea. Dar te-ai descurcat bine. Asta e prima dată când apare asta în... Norocoasă. De fiecare dată când încerc să schimb. Deci nu, le-ai zis foarte bine, în afară de ăsta pe care... Portobello. La P, n-ai cum să zici. Oricum eu nu... Deci ce mai trebuie să mai fac? Te-ai descurcat bine, ce să mai faci? Ai terminat, îți mulțumesc mult că ai venit. Cu drag. Deci chiar mi-a făcut plăcere să te-am aici. Dacă vrei să le transmiți ceva celor care ne urmăresc. Păi cred că media de vârstă la tine e mai joasă și așa cum vă spuneam mai devreme cu distracția aia să o faceți. Și mai am un sfat pentru voi dacă aveți timp în viața voastră să citiți foarte mult. Dar nu pe Instagram și nu pe Facebook. Cărți. Las cărți, să citiți că este singura educație care a contat pentru mine. Cărțile pe care le-am citit eu și, și date de profesori, am avut niște profesoare de română foarte bune, dar și așa de bunăvoie. Deci de acolo mi-am găsit toate subiectele de discuție când m-am întâlnit eu cu diversi, de la Clinton la De Niro și toată Vezi lumea. Altfel viața, înțelegi? Ai subiecte de discuție cu oamenii. Oamenii, dacă n-au subiecte de discuție cu tine când te întâlnești cu ei, tu poți să fii superbă, poți să fii așa, dar n-au ce să discute cu tine. Și dacă n-au ce să discute, nu merge nimic mai departe, știi? Adică, ce faci, măi, Motane? A venit și Hitler. Da, am și eu doi acasă. Da, ce nu-ți convine, ți-e foame. Ai o carte sau ceva ce ai vrea să recomand? Sau? Măi, nu, pentru că fiecare citește după cum înțelege. Adică tu trebuie să citești cărți pe care nu le înțelegi. Da, niște referințe, da. dacă... Dar, nu știu, toată lumea ar trebui să citească Iliade, toată lumea ar trebui să citească Cioran, nu știu, Nicolae Steinhardt. Sunt foarte mulți autori pe care îi citești. Adică aș începe cu românii ăștia filosofi și apoi aș continua. Sunt foarte multe cărți, nu știu. Depinde de ce vârstă, știi? Dar acum găsești foarte ușor pe net să găsești un top de cărți și românești și așa, da. Dar este singurul lucru care m-a ajutat pe mine în viață să mă descurc peste tot. Faptul că am avut foarte multe informații și știi, o carte te duce în alte universuri și te mai duci, mai găsești alta, știi? Da. Deci distrați-vă și citiți. Da.
Mulțumesc din suflet, doamna drag. Amalia, Mulțumesc. că ai venit. Mersi. Iar Odila, pe mersi voi mult. vă aștept miercurea viitoare cu un nou episod, cu un nou invitat. V-am pupat!